Fraților, am apucat iar cea falță, din păcate. Nu știu ca la anul trecut, dar mă simt foarte bine. Azi o să găsim toți Sonic de pe Free, de pe Find the Sonic, inclusiv de Ghost, fraților, pentru că nu poți să le iei. Cum să le iei, fraților? O să faceți și la sfârșitul lui, dacă puteți voi să-mi luați. Dacă voi de sezonul 3, sezonul 3 o să fie ai de plus 10, fraților. Că nu se fac asta treaba. Uite, să noi din subscribe la care să începem. Unde se află? Dacă n-ați văzut episodul anterior, unde am pot să fac. Hai, spune. Stai, wait a second. Ăștia un share. Taglai Sonic. Deci a picat undeva echelonul de taglai. Taglai. Următorul este Red Sonic. Ok, vreau să găsească foarte bine. Și vă spun ca să vedem. Sonic, o să găsiți aici, uitați-vă. Așa. Și să îți găsiți pe gentă. Următorul este Alien. iPhone. Și să-l găsim. Hey, Ferry. Asta. Așa, ca să nu ne mai uităm. Sonic caracterul zilei. Vai ceva migle. Bă, ce să spun? Nu sunt. Tak, bă, stai, bă. Camera stop. Așa.
Hai, toată lumea știe că am postat un video cu Ghost Fest acum câteva ore. Le-ai uitat în chestiune și de asta. Dar faci de la manșară. Easy de făcut, să le iei. Nu ați faci. Că dacă vreți aici la mine, să mă vezi. Nasul nu se simte bine. Problema, dar mă simt foarte bine, dar nasul nu. Așa. Bam. Pusta! Ești pe fan, nu? Da. Aici. Așa. Următorul este Red Crystal, în care putem să luăm schema 4000. Vă dați le pun la midle și doar așa. Stai Sonic de mic. S-a băgat din nou Time Sonic în Big Guy-ul. Din nou acești caractere, dar s-au băgat din nou. Mi-a zis că pot să bagi din nou mai mult de a fost banal când a fost banal. Ok, acum să găsim pe Blue Sass, este efectiv lângă Samurai, dar nu este pe niciodată. Nu văd de ce. Și aici da. Este, am făcut doar acolo un video, bă, da. Mă auzeam? Însă cu ăla să cai. Deci da, acolo se află. Sonic. Așa, marcat Sonic. Marcat Sonic. Ia, nu era aici builder. Sonic se găsește aici. Dar am făcut un video cu el, deci nu cred că știți. Așa. Următorul gri original Huggy. Se poate duce la Iceland. Frumos. Bam, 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 bam. Bă. Gri original Huggy. Următorul este Smoke, fraților. Pare să o Smoke.
faceți episodul în care v-am arătat unde este... Da, și așa arată la fel. Fac sari, picălău, pe mult. Este toată fumătura din el. Ce l-am de pe Blizzard. Următorul Skeleton Sonic, nu știu, să deși un dragon se află aici. Ca în toate, bă, la fel și ca în sezonul 2. Dar acesta era puțin mai departe, dacă mai știți din videoul în care am vrut să-l iau. Bă, ce să zic? Acum este Dream Sonic. Deci bă, ce nu juca puținul Espio? Nu știu ca mine. Lui Espio. Nu mă știu cum. Acel cameleon mov. Cameleonul ăla mov, boșilor. Nu e ce? Bă. Unde rămân? Uite aici. Unicorn Sonic. Cădeți. Unde aici? În același loc ca sezonul 1. Mergeți aici. Așa. Lângă-l. Polis. Vă arăt unde e Polis. Este lângă Taif, dacă mai știți. Taiful se găsea lângă Polis. Aminte, nu? Haide. Bacon Sonic. Asta bă, mă ia. Așa. Opa. De luptă de marin. Motorul este Freddy Sonic. Dar nu este la fel în ca în sezonul 1, este în altă parte. Hai să vă arăt unde e. Deci trebuie să facem acest oblin. Opa, da? Era scadă. Nu sunt la un putere. Bă, dar chiar astea sunt puternice. În afară de comune, sunt albe. Aia comunele. Sunt... Uitați-vă. Așa. Da. Bă. Așa. Stai, bă. Bă. Ai căzut, bă. Op. Bă, hai dat, ce faci, boss? 5 minutes. Bă, după 5 ore am putut și eu să fac ăsta normal. Și mergez aici, mic. Crystal. Crystal. Mergem aici. Bam. Mergi pe Tag Life? Nu mai pot. Dăm telefonul iPhone. Și mergem aici și... Ăsta. Crystal. Trebuie să las așa, uitați-vă că nu e. Capăt și de like. Să spic, bam. Hai, de dente și...
Următorul este Silver. Să vă arăt cum se ascunde și Gigi pe Cali. Ce mă, ba? Iu! Bă, nu! Nu! Ne dau toate cuvintele. A, da, ca să văd unde e ghost-ul. Să-mi zică și mie cineva cum mă zici. Cum mă zici? Uite, n-am. Să-mi zică cineva la comentarii cum poți să-mi iei pe ăla. Căut! Dacă tu nu știu să pleci. Următorul om care se găsește pe muniția pușită și ăsta și pe locul potrivit, boss. Bam. Așa, deci așa. Deci până ajungi pe aia unde este Marcel și încă unul. Așa. Trebuie să faci double jump să ajungi aici. Te dai pe asta. Așa. Și aici o găsiți pe munte. Deci efectiv nu e așa de greu să le bucătar Sonic. Și bucătar Sonic este aici. Aici. Goes down. Lucky fan, dacă ești fix aici, du-te cazi. O să ajungi aici și sunt 4 de ăștia. Let's go. Așa, următorul este Skater. Iceland. Mergem la Iceland, fraților. Așa, frumos. Gigi. Așa, și aici cădeți aici și aici Skater. Următorul este MVP, fraților. Și de unde puteți să mă ascultăm. Mai este și la Hates. Vreau să fii din nou banat ca să fac un joc de gândit. Nu vreau să fie banat, scuzați-mi pe mine. Nu vreau să mai fie banat, că am stat 6 luni. Unde mă depresi, bă, știți care e depresia? Că, da. Exact cum am revenit din nou jocul înapoi. Și acolo găsiți acum trebuie să găsiți pe VR. Pe VR. Hopa. Așa. După tufa asta. Și uite, baby. Hitman. Stai, mă, de unde le-au pe Hitman? Bă. Am uitat de unde le-au pe Hitman. Băi, Hitman. Ok, nu sunt. Dark Electric, o să luăm. Fiți atenți, nu se ascunde Dark Electric. Faceți-vă cam ăsta, faceți-vă, dacă vă uitați, de un like, de un subscribe, dacă vă interesează episodul, ăsta. Din casă, care o să vă din joc. Pa.